Oameni buni, să vă fie ziua bună și viața așa cum o meritați. Mă gândeam, mi se întâmplă în ultima vreme să repet acest verb și nu e bine pentru că rar gândesc. Dar mi se mai întâmplă, mai greșesc. Ce-ar fi să facem o incursiune prin iluzii, pentru că iluzii spontane, pentru că de foarte mulți ani cei optimiști se scaldă în iluzii. Ignoranții se scaldă degeaba. În ce e treaba domniilor lor? Totuși, dacă ai iluzii, poate că, ai și un target. Oare de ce prostituăm limba română? E țintă. Direct la țintă. Da. Vedem ce ne spune invitatul de astăzi, Cristian Macedonski. Nu trebuie să mai prezint. Era cât pe ce să fie primar, dar n-a fost să fie. Da? Da. Este președintele Forului Democrat German. O să ajungă la Cotroceniu, are ce ziceți dumneavoastră? Da, nu cred. Nu cred. Mă rog, vom vedea ce se va mai întâmpla. E mace al nostru, e un băiat fain, e al nostru și e optimist și nu cred că are iluzii, cred că are idei și, mă rog, nu le poate aplica. Am zis rău, am greșit, mace, să mă ierți dacă am greșit. Doar o scurtă corectare, o mică corectare. Sigur nu sunt președintele Forumului German, sunt reprezentantul în Consiliul Local al Forumului German. Am greșit, nu se mai întâmplă, nicio problemă. să mă ierți, nu mai fac. Iluzii. Mă gândeam la filiala locală, Iluzii, ținte, eu zice mai degrabă vise. Dacă nu avem vise, nu vom avea viitor. Fiindcă noi visăm acum și transportăm visele să devină realitate într-un viitor apropiat sau mai depărtat, dar aceste vise de astăzi sunt viitorul nostru de mâine. Dar asta în plan personal, dar în plan general... Și în plan general... Nu e nimic la mâna mea, nu e nimic, degeaba latrui aici, degeaba de... Mace, am peste 7000 de ediții realizate, sunt străveche și mi-am dat seama că degeaba. E așa, nesemnificativ a fost eficiența. Nu am făcut nimic, nu pretind că eu zic bine și numai bine, dar tot ce am reclamat eu și tot ce am visat eu s-a dus dracului. De ce? Pentru că am avut conducători care nu au fost profesioniști, care ne-au trădat, care au furat, care ne-au folosit pe noi, să mă iertați, drept hazna au făcut pe noi. Și visele noastre. Da, să știți că mentalul colectiv s-a schimbat un pic. S-a schimbat un pic. Tineretul nu mai acceptă ceea ce acceptau poate părinților în ultimii 25 de ani. Dar s-a schimbat de curând. S-a schimbat poate de un an de zile. De la colectiv încoace. Și pleacă. Și pleacă. Mă gândeam acum, au modificat alocația pentru copii, e un stimulent, e foarte bine, dar ce facem cu cei care vor veni? Ce le dăm? Ce le oferim? Și trebuie să umblăm și la cei pe care îi pregătim acum să nu mai plece, nu pentru că nu vrem noi, să plece oriunde doresc ei, dacă doresc, dar să nu plece fortuit. Să-i stimulăm și pe cei tineri care să rămână în țară, nu? În primul rând trebuie să le dăm speranța. Dacă nu mai au speranța unui viitor aici, dar iau nevoie de argumente, nu mai ține nimica. Să știți că Brașovul, de fapt și România, dar Brașovul, Transilvania în special, a făcut pași înainte. Dacă ne uităm cum era acum 10 ani, 15 ani, unde aveam un șomaj de 20%, 25%. E bine, atunci a fost perioada când s-au închis fabrici și S-au închis fabricile. Și au pensionat la 50 de ani și hai, ca pe turmă. Au venit investitorii străini, au creat locuri de muncă bine plătite și sigure. La ora actuală sunt investitori care au fabricile terminate și nu poate să dea drumul, fiindcă nu mai au angajați. Nu găsesc destui angajați. Școala profesională pe care
a inițiat-o Clubul Economic German, produce poate 5% sau 10%, nici măcar 5% din specialiștii de care au nevoie la ora actuală. Câți rămân în țară dintre cei care termină? Să știți că din cei care termină, 97% au rămas în țară și au rămas angajați la firmele unde și-au făcut ucenicia. 3% au plecat, într-adevăr. Câți absolvenți? Sunt 4 clase, 125 de absolvenți. Da? Aud că în Craiova au la fel o școală profesională unde tot așa au vreo 100 de locuri și cerințele sunt peste 400. Da, păi, la ora actuală firmele numai din cadrul Clubului Economic German caută peste 2000 de angajați care nu-i găsim pe piața forței de muncă la Brașov. Încep să aducă muncitori din afara județelor, da, din alte județe, din zonele mai sărace din România, să le ofere inclusiv cazare și un cadru plăcut ca să poată să lucreze, să trăiască și să-și întemeieze familia aici. Un lucru care nu este rău, fiindcă ne dăm seama că totuși Brașovul e pe dezvoltare. Dar trebuie să fie mult mai armonioasă colaborarea între partea publică a orașului și mediul investițional. Primăria trebuie să fie mult mai deschisă la cerințele și la necesarul, și potențialul, că discutam de potențialul nostru, da? Potențialului nostru, să fie mult mai receptivă la cerințele industriei, să facă mult mai mult pentru a atrage alți investitori și în alte segmente. Dar pentru asta trebuie să existe profesioniști. M-am săturat de minciuni. Ce? Nu s-a făcut mare lucru în Brașov. În 26 de ani nu s-a făcut. Arată bine, dar arată bine că așa e de la mama lui. Și s-a mai făcut câte ceva, dar nesemnificativ. Mi-e rușine să mai spun aeroport, mi-e rușine să mai spun autostradă, mi-e rușine să mai spun spital. S-a zbătut doctorul Dan Grigorescu mult și bine pentru acest spital. Poate că va ieși la un moment dat un spital regional, așa cum trebuie, cu campus, cu centru de cercetare, cu tot ce trebuie, toate secțiile acolo. Societatea civilă nu prea... Ce să mai spui? Astea erau. Dacă aveam aeroport, era extraordinar. Nici nu mai îndrăznim să sperăm, nu? Ce să mai zici de autostradă care să... Și nu ai Brașov-Comarnic, dar de ce să nu ne ducem și către vest? Să ne ducem și către nord-est? Mi-au mințit ăștia acum cu proiectul lor de țară. Dacă am început emisiunea cu ținte și cu viziuni, ținta mea personală este ca să avem aeroport finalizat până la finalul 2018. Avem pista gata, s-au investit 16, 20 de milioane de euro. Spuneți și de... Da? Nu putem să ne mai batem joc de banii aceștia cheltuiți. Nu avem dreptul. Toți care îi luăm unul după altul, care sunt acum în Consiliul Local, primar, președintele Consiliului Județean, toți au promis în această campanie aeroportul. Vreau să-l văd pe ăla care nu-l finalizează. Nu mai cred, eu nu mai cred. De 20 de ani facem spital. Încă o dată vin și spun. În anii 90 au făcut la Săcele. Da. În anii 2000 au făcut la Hărman. Mă, dar nu vă e rușine, mă. Dar o demisie cât vă costa? Ați furat cât ați furat, care ați furat, care n-ați furat, a stat ca proasta în târg. Nu se poate așa ceva, am obosit să auzim. Nu mai spun reporterii care sunt de teren, mai ales cei de televiziuni, că nu prea au mai rămas presă scrisă, nu mai e. Sau nu prea mai e. Ori fi obosit, să tot duc săracii cu microfoanele acolo, dă declarație, taie panglica, a inaugurat începutul pistei, sfârșitul pistei, au inaugurat începutul lucrărilor. Bă, dar nu vă e rușine, mă. Dar nu vă e rușine, mă. Să tratezi o comunitate de oameni unde sunt mult mai deștepți decât voi. No, și mult mai capabili să-i tratezi în halul ăsta, să-i minți cu nerușinare. Ce a rămas în urma lor? N-a rămas nimic. Celor care nu mai sunt astăzi activi, vreau să spun. Și cei care sunt activi. Este dramatic, mi-e rușine. Mergi în Germania frecvent, cred că o dată pe săptămână sau cu... Cum ți-ar fi să aterizezi la Brașov, nu? Cu oamenii de afaceri, cu prieteni, cu... Nu? Am stat în Nürnberg 16 ani.
Nürnbergul s-a transformat fantastic în infrastructură. Aeroportul din Nürnberg e un aeroport micuț, exact ce ne-ar trebui și aici. Cum are Sibiu, cum are Târgu Mureșul. Din aeroport direct cobori metrou. Cu metrou ajungi în câteva minute în capătul orașului. Da? Un transport facil, foarte aproape de cetățeni, nu-ți trebuie mașină, nu ai probleme cu parcatul. Exact modelele astea trebuie să le luăm și noi. Da? Aeroportul e aici la Timba. Timba. Să spunem că vrem. Nu ne costă nimic. Păi nu trebuie să ne coste că să spunem, trebuie să facem, că nu mai se poate. Orașul Brașov este unul din centrele economice importante ale României. Din păcate am tot fost luați și întrecuți de Oradea, de alte orașe care sunt mult mai mici decât noi, fiindcă au știut să-și facă infrastructura. Au avut bărbați politici onorabili. Da. Târfele noastre, să mă iertați, nu se poate așa ceva. Eu nu mai suport, dar nu mai suport. Parlamentarii, în majoritatea lor, sunt și câteva excepții care, mă rog, n-au făcut rău, n-au furat, dar nici n-au făcut mare lucru. Au făcut declarații la televizor. Și înainte de 89, nu știu, Brașovul ăsta n-a stat bine din acest punct de vedere. Cei care au condus, deși cei dinainte de 89 erau la... Nu, trebuia să zică să trăiți, am înțeles și gata. Dom'le, nici ăia nu au tras pentru Brașov. N-am avut conducători ca lumea în administrație. Noi eram o enclavă muncitorească aici. Dar nici atunci, nici nu era bine să avem prea multe posibilități să ieșim. Doar să stăm să muncim. Să mai spun de o sală a sportului, asta s-a făcut. Mă rog, s-a refăcut. O sală polivalentă. Polivalentă, așa. Să mai spun de un stadion. O zonă de evenimente. O casă de cultură, vreau și o casă de cultură adevărată, o sală de spectacole adevărată, merită Brașovul. Nu, noi am deci făcut nu s-a făcut nimic în 26 baloane de fotbal în cartierul Răcădău, pe suprafața fostului lac cu Nuferi. Vai de deci mine. Este strigător la cer. Vai de mine, ce rușine. Da, deci, ce frumos arăta lacul acela. Le-am promis brașovenilor în campanie că voi face tot ce e posibil să le redau acest lac. Și va trebui. Voi încerca. Sigur că dacă am avea mai mulți consilieri, vom reuși mai mult. Noi suntem în opoziție, am rămas mica Elveție, care să avem grijă ca lucrurile să meargă corect, ca banii să cheltuie corect, dar vom face presiuni publice și vom încerca lucrurile care trebuie schimbate în bine să se facă. Eu am copilărit în zona acolo și mi-aduc aminte de acel lac, cât de frumos era și ce zonă de recreere frumoasă. Acum cu balonul ăla este o mega porcărie, pe românește spus. Da, e o chicioșenie. Care pur și simplu trebuie să dispară de acolo. A fost amplasat tot cu iz electorat la momentul la care a fost amplasat. Nu știu că eram în Germania. Eu vă spun un lucru, oameni buni. Cei care locuiți în Răcădău aveți o vină. Ar fi trebuit să reacționați. Cât dura? O oră, 2, 3 să ieșiți acolo și să spuneți lăsați-ne lacul în pace. Lăsați-l aici așa cum este, să reacționați, să apărați ce este al nostru, ce este frumos. Da, nu, toată lumea zice, acolo era patinoar, iarna, pentru copiii care stăteau în zonă. Era o plăcere să te plimbi acolo. Și cel mai frumos cartier, de blocuri cel puțin, din Brașov. Să știți că vom putea schimba, chiar dacă suntem în opoziție cu 2 oameni, da? Vom putea schimba lucrurile cu ajutorul brașovenilor, cu ajutorul cetățenilor. Vom face dezbateri publice, vom organiza în cartiere să discutăm cu oamenii, să știm care sunt problemele lor. Da, deci asta e transparentizarea administrației publice. Mergeți în Răcădău, întrebați pe oameni, băi fraților, va trebui și ce au zis? Da. Au zis, păi uitați, ne-am trezit peste noapte, dar s-au trezit peste noapte acum 10 ani. Și de atunci a fost nu cu s-a iz făcut electoral. La momentul sau în aceeași perioadă le-a făcut și un club. Au improvizat un club al pensionarilor. Care acum e închis acolo. Bine, au închis imediat. A fost tot cu caracter electoral, să-i prostească pe oameni, să le dea votul, că vă dăm, vă facem, vă punem la dispoziție, socializați, nu știu ce, și l-au închis. Acum în parcul, cum îți permiți să minți, apropo de treaba aia, în Parcul Rozelor, că m-au sunat câțiva cetățeni de acolo din zonă, au apărut niște trambuline peste noapte. N-am mai fost da? acolo. Acum, chiar am fost și am făcut niște poze.
niște trambuline, bine, într-adevăr sunt locuri de joacă de copii, dar alea sunt delimitate foarte clar și atunci și o trambulină în aceea poți să o pui în locul de joacă de copii, dar nu să o pui pe zona verde, să distrugi zona verde sau direct lângă fântâna arteziană, arată groaznic. Am fost acolo și am făcut poze. Chiar o să fac o interpelare la următoarea ședință de Consiliu Local în care o să zic, domnule, nu se poate așa ceva, haideți să vedem și care este necesarul oamenilor de acolo, ce își doresc oamenii, comunitatea de acolo ca să trăiască mai bine și ca să se simtă mai bine, dar nu le pui pur și simplu o chestie care nu se potrivește acolo în zonă. Numai pe interese economice, personale sau de grup. Nu se mai poate. Și pentru asta oamenii trebuie să se implice mai mult, trebuie să fim o societate implicată, fiindcă numai dacă devenim o societate implicată, putem să ne atingem țintele noastre, a comunității. Să redevenim solidari și să Corect. avem reacții, pentru că Brașovul este al nostru, așa cum este într-un bloc. Da, eu locuiesc la Coteț, adică la bloc. Nu mi-am făcut sanatoriu, cum și-au făcut alții. Acolo e condomeniu, ești coproprietar, așa este și cu Brașovul, oameni buni. Haideți să-l apărăm, pentru că vor fi nebuni destui care cine știe ce gândesc. Nu suntem nici la Cucuieți, nu suntem nici la nu știu unde. Suntem în Brașov să-l apărăm, că spune că s-a făcut. Nu s-a făcut nimic în 26 de ani, nimic. Nu punem giratorii și fleacuri. Astea sunt fleacuri, nu se pune. Nu se pune. Faci ceva odată și odată eficient și care să însemne evoluție pentru să avem Brașovul un transport public eficient, care e ca vai de capul lui, să avem, vorba dumneavoastră, o sală polivalentă în care să găzduim evenimente și nu trebuie să dăm exemple departe din afara țării. Uitați numai Clujul, dacă luăm ca exemplu, cum s-a dezvoltat Clujul, cu transportul public, cu sala polivalentă, cu evenimente, cu capitala europeană a tineretului, acum se luptă pentru capitala europeană a culturii, care noi am pierdut-o. Chiar nu mai putem să nu facem pași înainte. Numai asfaltarea, sensurile giratorii și niște floricele nu ne duc mai departe. Cu siguranță ne trebuie infrastructură, ne trebuie un oraș care să fie planificat pentru cetățeni, da, cu o infrastructură bună inclusiv pentru bicicliștii care vor să iasă, să facă mișcare. Am făcut o gestie. Și numai mișcare, să mă deplasez, și să te pur și deplasezi. simplu. Uite, Am gestionat un pic drumurile de bicicletă. Păi, unele încep dintr-un punct și se termină abrupt în alt punct, fără să fie interconectate, fără să aibă lățimea corespunzătoare, fără să fie sigure. Păi cum să-mi trimit eu copilul să meargă? Sunt făcute doar ca să bifeze. Da. Ne-am săturat să facem lucruri la Brașov doar ca să fie bifate. Sunt banii noștri care se cheltuie, cei 130 de milioane de euro, buget al orașului. Nu sunt nici a primarului, nici a consilierilor locali. Sunt banii brașovenilor. Și de-aia brașovenii trebuie să fie implicați în decizia pe care Consiliul Local și Primăria o iau împreună să cheltuie acești bani. Și sunt invitați să participe și trebuie să participe la dezbaterile publice, să vină cu propuneri, să vină chiar și cu probleme, să vină să le registreze la CIC orice problemă mică ar avea-o, că nu s-a luat gunoiul, că s-a stricat asfaltul, că s-a furat un canal. Veniți și depuneți în scris, nu pe vorbe, că pe vorbe nu se întâmplă nimica. Depuneți la CIC în scris, vi se dă un număr de înregistrare și urmăriți dacă într-adevăr în cele 30 de zile primiți răspuns și se rezolvă și problema care o aveți. Nici noi nu emitem pretenții. Am mai spus și uite, acum trebuie să repet că spuneai de gunoi. Da. S-au făcut, noi știm, nu? S-au făcut țarcurile pentru gunoaie între blocuri, pe kvartalurile așa. Ei, era cu cheie, cu lacăt, cu nu știu ce, fiecare avea în cheie. Încercaserăm și începuserăm să depozităm gunoaiele așa pe categorii, civilizat. Nu mai. Vin nomazii și distrug totul acolo. Folosesc drept WC-ul. Este nenorocire la aceste spații de depozitare a gunoaielor. Nimeni nu face nimic. Nimeni. Da, există poliție locală. Trebuie să fie activă. Da? Nu-și face treaba? Sesizare înscris la primărie. Da, vino și amendează-mă pe mine, pentru că nu am depozitat gunoiul cum se cuvine. Și data viitoare nu mai dă mâna. Nu, banii merg la bugetul local din amendă. Uitați, problema majoră a apei calde la Brașov. Din 7
aprilie 10.000 de locuințe nu au apă caldă. Și când se rezolvă asta? Au fost o ședință Ted Cron, mai vine acum cu o ședință. Problemele cu aceste ședințe nu se rezolvă. Oamenii care au rămas fără apă caldă trebuiau să facă o plângere fiecare în parte la primărie, să vină, să depună în scris sau să facă o plângere colectivă, să-și găsească un avocat. Nu se poate așa ceva. Trăim în 2016, noi vorbim de aeroport și de infrastructură și noi nu le dăm apă caldă de 3 luni de zile, iar primarul vine și zice Consiliul Local vechi a fost de vină, să vină Consiliul Local nou să rezolve problema, dar să nu uităm că Consiliul Local vechi, majoritatea, el a avut-o și exact procesul acela cu DNA-ul, tot din cauza furtului de la apă caldă, a fost pornit împotriva lui George Scripcaru. Dar lumea nu vorbește de treaba asta. Și îl votează ca Lemingi în continuare și o să vedeți și fug de acasă oamenii să facă da. un duș în fiecare seară. Da. Eu am prieteni care fac duș la rude, la cine apucă și ei, săraci, pentru că, mă rog, asta este situația. Nu se poate așa ceva. Dom'le, trebuie să-mi plătească, eu i-aș da în judecată să-mi plătească despăgubiri. Sigur că da. Să-mi plătească din aprilie până acum. Și cu despăgubirile alea își cumpără centrale. Da. Și își pun centrale. Oricum este o problemă majoră. Peste 2000 de oameni s-au deconectat deja din cei 10.000. Mai urmează cu siguranță încă 1000 de apartamente. Dar cine e acest Tectron? Ce autoritate are? Ce responsabilitate are? 99,9% a primăriei. Bun, și cum răspunde în fața populației? Primarul trebuie să răspundă, nu Tectronul și nici măcar... Bine, Consiliul Local, sigur că sunt în AGA, dar majoritatea tot a primarului a fost. Dar și acum mai tot a primarului. Fraților? Mi-aduc aminte că acum vreo 5 ani, nu mai știu cât vreme, mi-a fost servit unul de la Tectron. Realmente mi-a fost servit. Nu știam cine e ăla, ce e Tectron, ce mama cailor. Ce ai făcut, mă, nefericitule? Că să știi că memoria pe mine nu mă lasă. Și mi-aduc aminte că spunea, aveau niște proiecte că nebuneai, îți veneai să dai afară din casă tot ce aveai, și centrală și toți, numai să treci la ei. Și acum ce ați făcut, mă, de atâta mari de vreme, nefericiților? Țineți oamenii fără apă caldă, mă. Și că îi invocă, ba una, ba alta. E adevărat, problema este la populație, dar se poate ca cineva, o parte din populație, unii să fie vârstnici, să nu aibă, abia se pot duce să-și cumpere de la colț pâinica. Alții nu au răgaz. Alții, cum sunt prietenii mei, stau în gazdă. Nici nu au autoritatea să facă în numele proprietarului și așa mai departe. Adică, dom'le, de ce îmi creezi disconfort? Să mă duc la tribunal, să te dau în judecată, să mă duc la Consiliul Local, să fac o plângere, să nu știu ce, dar nu mai bine ți-aș da una în barbă să dispari. La figurat, nu la propriu. Bizonii nu merită un pumn în barbă. Bizonii merită așa. Da, zice regia că mai avem 5 minute. Ți le ofer, că eu vorbesc, m-am înfuliat acum. Da, uite, a venit, uite că nu mai e campanie electorală. I-am spus, nu mai gata, uite, nu mai e. A venit cu inima în piept, inima lui de sas. Da. Inima mea îmi bate pentru Brașov. Și inima noastră chiar e trup și suflet pentru orașul ăsta, să ne dezvoltăm, să ne repoziționăm în Europa asta ca un oraș puternic. Sloganul nostru era iubim Brașovul european. Brașovul european înseamnă să nu avem problemele acestea de furnizare de apă caldă, să nu avem problemele de infrastructură, să fim un oraș în care cetățeanul este respectat, unde planificarea și proiectarea orașului este pentru cetățean, nu pentru alții. Mă uitam acum cum au tot mutat trecerile de pietoni departe de intersecții, de sensurile giratorii, ca să de nu stațiile de autobuz. Este împotriva cetățeanului, împotriva pietonului. Bătrânii care vor să meargă pe jos, gândiți-vă că stă în colț la parcul central, vis-a-vis de Casa Armatei. Ca să ajungă la stația de autobuz, vis-a-vis, sau vis-a-câș, să zicem, trebuie să se întoarcă până la facultatea de drept, să treacă de Aro, să treacă strada, să se întoarcă până la colțul cu Mureșenilor, să ducă în sus pe Mureșenilor, ca după aia să se întoarcă și să ajungă în stație. Nu este normal așa ceva. Nicăieri în Europa asta nu se mai planifică împotriva pietonului și a cetățeanului. Au fost mutate absolut aiurea. Pentru că mai avem foarte puțină vreme. Noi am mai vorbit când ne-am întâlnit la emisiuni, că altfel nu știu de ce nu ne-am mai văzut.
Clădirile vechi din centru. Dom'le, trebuie găsită urgent, dar urgent o soluție, să le punem în valoare și să le și conservăm. Pentru că se năruie, nu? Proprietarii, că sunt coproprietari, condomenii și așa mai departe, nu au, așa, urmează sau urmăresc să-i scoată pe seniorii care nu mai au bani, să-i scoată de acolo că sunt locuințe bune și cu preț bun în centru și așa mai departe. Trebuie găsită urgent o soluție, pentru că avem turiști. Vin și ce arătăm noi? Că te uiți la clădiri. Și clădirile din centru sunt oglinda, emblema, cum vreți dumneavoastră să spuneți. Este una din ținta noastră și a mea personală. Când? Ne-am mai vorbit despre asta și? Cât mai repede. S-au făcut pași. Deja proprietarii privați care au putut să-și permită să renoveze fasadele au făcut. Și ce frumos e. Gândiți-vă cum ar arăta centrul nostru restaurat complet. Dar aici și primăria trebuie să vină cu un exemplu și să dea exemplu pozitiv oamenilor. Uitați-vă la clădirea Bancorex, de când e învelită pe Republicii. Și este a primăriei. Și bani sunt, să știți, fiindcă am terminat anul trecut cu un excedent bugetar de 20 de milioane de euro. Nu costă o fațadă așa mulți bani. Deci, noi, în primul rând, Forumul German, ca a treia forță în Brașov, vom veghea asupra cum se vor cheltui banii și cum se vor derula proiectele. E important să redăm oamenilor apa caldă, să rezolvăm și numai apa caldă. În 2 luni trebuie să le dăm căldură, că suntem în Brașov, deja la sfârșitul august, începutul septembrie e frig. Trebuie să facem aeroportul, trebuie să restaurăm centrul istoric, trebuie să ne luptăm pentru un spital modern pentru noi, pentru și să facem Piața Sfatului. Fântâna aceea... Aoleu, ai comunistă... Nu că e comunistă, dar nu se leagă cu tot ce e acolo, cu arhitectura, am mai spus asta. Da. Oameni, și pavimentul. Primăvara se umflă. Da. După îngheț, după se umflă și bucățelele alea ies de acolo. Dom'le, ar trebui făcută. A fost un proiect că se face, că nu știu ce, că au venit bani, că n-au venit bani, că trebuie făcută de către arhitecți ca lumea, așa, făcută cum se cuvine și o fântână pe măsura arhitecturii. Nu se poate așa ceva. Și noi spunem, doamne, s-a făcut în Brașov. Ce s-a făcut? Nu s-a făcut nimic. Nu s-a făcut nimic. S-au mulțit ignoranții, să mă iertați. Printre care și eu și dumneavoastră, o parte dintre noastre, nu toți. Și cum a zis și președintele nostru, ieri trebuie să decuplăm de la banul public aceste grupuri de interese și cangrena asta care s-a creat în jurul celor care conduc orașele. Și mai ales la Brașov. Să vină și cu argumente președintele nostru, că e al nostru, da? Da, zice regizorul, gata. Întâlnirea noastră de astăzi mulțumesc s-a sfârșit, ne vom revedea, să dea Dumnezeu să fim sănătoși, să ne revedem cu bine. Într-o companie plăcută, timpul trece foarte repede. Vai, mulțumesc, vai ce compliment, mă simt onorată, aproape că m-am emoționat. Da, așa este, și mie îmi face plăcere să ne revedem și mai ales dialogurile sunt plăcute. Mulțumesc frumos și drum bun în viață. Doamne ajută. Și Doamne ajută să dispară și răcădău și ce vorbiseră mai devreme. Să dăm o față măcar. Aeroportul. Nu mai crede nimeni. E o minciună și când va fi gata nu vom crede că e gata. Da, trebuie să ieșim. A fost așa o incursiune prin iluzii spontane. Eu sper să se materializeze la un moment dat. Ține de noi, în mare măsură. Dacă noi avem reacții, da, cei care pretind că administrează oraș, județ, țară și așa mai departe, se fac că fac, da. Vă mulțumesc frumos, aveți grijă de cei de lângă dumneavoastră,